în miez de zi spre a sărbători o carte care a fost scrisă cu un colț de inimă și o pană de înger găsită cândva de mult pe malurile Motrului de prietenul nostru, Gheorghe Roșoga. Astăzi un interpret cunoscut și recunoscut peste tot, o voce emblematică a folclorului românesc autentic, dar surpriză și un condăier sensibil și inspirat, căci, iată, avem marea surpriză de a constata că literele sale, la fel ca niște păsări călătoare, zboară spre inimile cititorilor noștri și viitorii cititori care îi vor citi cartea. Împreună, în prag de sărbătoare, vom discuta despre un debut literar spectaculos. Gheorghe Roșoga, cu darul său excepțional de povestitor, a avut curajul și competența de a cartografia sufletul, amintirile, luminile și supărările unor personaje care parcă vin din alt timp, din altă lume, îmbrăcați în straie de țărani, frați cu cei din proza lui Marin Preda și din povestirile atât de spumoase ale lui Hamza Pene. Este o radiografie a unei umanități rurale, de mult apuse, cu lumini și umbre, în care se relevă tot felul de întâmplări, de povești minunate, care ne amintesc de atmosfera scrierilor lui Rebranu, Agripicianu și altor mari scriitori. Căci Naion, Gheorghe, Bunicuța, tanti Ileana, Pârlitu, Ana și Maria sunt niște eroi care au bucuria de a petrici inima celor suferiți, inima rănită a altora cu propria lor inimă și citindu-le poveștile de viață, avem surpriza plăcută de a constata că ele sunt făcute într-o limbă simplă și curată, că ce este mai înălțător decât să scrie în limba strămoșilor și părinților tăi. Astăzi, când lumea s-a schimbat din temelii, când natura și istoria și-au ieșit din matca lor firească, astfel de cărți ne sunt ca niște medicamente, pentru că purtăm, din nefericire, povara că nu suntem îndeajuns de buni, că mândria și egoismul ne întunecă uneori mintea. Noi toți și fiecare parte și fiecare în parte aparținem de ceilalți, trăim cu ceilalți. Și de aceea este nevoie să alegem calea dreaptă și a bunătății, a prieteniei, a frățietății, a iertării și a iubirii. O astfel de cale nu o vom găsi în altă parte decât în anumite cărți rare, scrise cu suflet și inimă, cum este această carte, și vorba marului poet, carte frumoasă, cinste, uite, a scris. Pentru că nu vreau să pierdem foarte mult timp, pentru că avem la dispoziție doar o oră și jumătate, aș dori să-i adresăm felicitări marelui nostru prieten, Gheorghe Roșoga, să-l aplaudăm și totodată cât mai multe cărți, tot mai frumoase. Pentru că am fost ales, poate din întâmplare,
moderatorul acestei întâlniri, un prieten de-al meu spunea că ar fi mai bine scris moderator. Vă rog foarte mult să ne limităm discuția la 5 minute și să nu vă supărați dacă vă voi face un semn discret atunci când veți depăși cele 5 minute pe care le aveți la dispoziție. Știu că unii dintre dumneavoastră sunt nu numai scriitori extraordinari, ci și cărturari, și profit de această ocazie să salut prezența unor scriitori prestigioși ai Craiovei și nu numai. E vorba de Dan Lupescu, de Nucu Marinescu, de o foarte interesantă scriitoare care este Camelia Radulian, de Tudor Nădelcea, de Mihai Firică și nu în ultimul rând aș dori să îl felicit pe Vlad Ovidiu Cioacă pentru felul cum s-a implicat în realizarea acestei cărți. Îl salut prezența în mijlocul nostru a reputatului doctor Alexandru Andrițoiu, a doamnei sale, doamna general Andrițoiu, așa că aveți să avem grijă ce discutăm, pentru că totul se va înregistra. Vă urez o cât mai frumoasă petrecere alături de marele nostru interpret și de astăzi scriitor, care este prietenul nostru de dumneavoastră, Gheorghe Roșogu. Și pentru că, spuneam, trebuie să îl lăudăm, Nucu Marinescu e deja pregătit, el vorbește cu ceilalți de 5 minute. Îl rog pe Mircea Pospai. Mircea Pospai știe să găsească curcubeul pe cerul de sub pământ, cu păsări purtând în cioc flori de cireși. Frumos ne-a prezentat. Mulțumesc. Într-adevăr, rar ai parte de o prezentare frumoasă, dar Ion Diaconescu este un specialist al domeniului. N-am apucat să-l salut pe domnul Gheorghe Roșoga la intrare, pentru că a acordat un interviu. Îi zic acum deodată cu felicitările și din acest moment. Cu mare bucurie, când m-am rugat, am citit manuscrisul, am citit, de fapt, forma electronică și am scris o postfață la această carte, care mi-a plăcut de adevărate, dar din mai multe motive. Câteva, în cele 5 minute acordate, o să vi le pot spune. Și ca să nu mă întind prea mult, mă uit puțin peste cele ce am scris acolo, fiindcă dacă las la liber vorbirea mea, s-ar putea să mă încadrez la ceea ce spunea domnul Diaconescu. În primul rând să spun că eu am cunoscut în urmă cu peste o jumătate de ani. Eram student, eram colaborator la radio și mergând într-una dintre cabinele de înregistrări, am văzut un tânăr care murmura, îngâna din gât mai mult, îngâna o melodie. Era o ilustrație pentru o piesă de la Teatrul Național. Chiar am rămas impresionat de ceea ce a putut să facă, urmărind mai apoi toată viața. Dacă sunt și bombe, spuneți. La referitor la această carte, mă rog, nu pot să citesc. Nu pot să citesc pentru că îmi dau seama că ar trebui să aleg tot atâta cât să depășesc timpul. Da. De la Gheorghe Roșoga așteptam să vină cu o carte. Pentru că el este un creator și un creator în adevăratul sens al cuvântului. Gheorghe Roșoga nu este un interpret de muzică populară. Gheorghe Roșoga este un om care s-a născut cu muzica populară în sine, care a știut să valorifice într-un mod extraordinar caracteristicile unei zone folclorice foarte bogată și foarte interesantă, zona de interferență de la Goș, Mehedin și Dolj, și, deși a păstrat unele dintre acele elemente, a ales un drum propriu. Un drum propriu în care nu a valorificat în primul rând elementele folclorice ale zonei, ci în primul rând trăsăturile sale vocale și dimensiunile sufletului său și dimensiunile sufletelor oamenilor pe care i-a avut în care.
De la ei a aflat o mulțime de lucruri pe care le veți găsi în această carte, dar nu prezentate ca atare. Ceea ce scrie, sau cum scrie George Roșoga în această carte, este de fapt scriitură. Este literatură în cea mai mare parte. El ne spune, dacă suntem atenți, zice, eu sunt Gheorghe, Naion sunt eu. Deci este foarte clar că toate acele povestiri care sunt puse pe seama lui Naion, al lui Cantilian, a altora mulți din carte, sunt izvorâte de la sine pe sâmburele unor întâmplări pe care le-a găsit. Nimic în lumea asta nu este scris nici la mare scriitor, fără să valorifice fie propria experiență de viață, fie experiența de viață a altora. Așa a și făcut, cu talent, cu mare talent, Gheorghe Roșoga. Eu am pus niște semne multe, unde am subliniat unde este umorul în proza lui Gheorghe Roșoga, pentru că eu o numesc proza lui Gheorghe Roșoga ca să fie limpede care este atitudinea mea față de scriitură. Unele în care sunt vorbele de duh, grupate într-o parte, într-o măsură special într-un capitol. Unde sunt elementele de descriere literară și aici am să mă opresc, pentru că au trecut probabil cele 5 minute, iar dumneavoastră aveți cartea la îndemână. Citiți-o însă cu sufletul dincolo de toate modalitățile în care mai citiți dumneavoastră. Vă mulțumesc, felicitări încă o dată. Camelia Radulian construiește mănăstiri fără uși și ferestre. Doar cu îngeri și spun poezii. Mulțumesc, domnule profesor, pentru această frumoasă introducere. Mă onorează. Distinși oaspeți, suntem astăzi la un moment pe care îl așteptam cu toții. Atât de fericit. Mă bucur tare mult că sunt astăzi alături de dumneavoastră, de această distinsă asistență. Este foarte greu să vorbești după domnul profesor de Antonescu, este foarte greu să vorbești după distinsul domnul Ospai. S-au spus deja lucrurile esențiale. Eu am să vă spun câteva cuvinte despre bucuria care m-a încercat atunci când am citit această cronică, pentru că este o cronică a satului românesc. Iată, îl descoperim aici pe maestrul Roșoga în postaza de cronicar, nu numai prin cânte, ci și prin arta scrisului. Un păstrător al istoriei, nu numai a locurilor și a timpurilor, ci și al cuvântului. Pentru că, într-adevăr, în această carte veți întâlni accente din Marin Sorescu, accente din Preda, să zicem așa, un umor foarte, foarte filtrat, un umor interesant, un umor fin, specific, cred eu, numai zonei noastre, vorbim de Oltenia. O îmbinare interesantă între acest umor, între acest spirit încalic, hâtru, și o sensibilitate extraordinară, împletită cu o nostalgie, o melancolie a unor timpuri care, iată, cunosc disoluția în contact cu această lume nebună, al cărui tăvăluc vine cu o modernitate uneori destructurantă, care destructurează o lume foarte frumoasă, așezată, o lume a obiceiurilor, o lume a rânduielilor, așa cum foarte frumos spunea Berna, Marin Sorescu. Veți întâlni, deci, această latură melancolică, nostalgică, această latură hâtră a unui umor popular sănătos
Și dincolo de toate acestea veți descoperi, sigur, amprenta personală a maestrului Roșoga. Eu sunt deosebit de bucuroasă că astăzi am avut ocazia să spun aceste cuvinte. Mă bucur din suflet, așteptam această carte și cred că toată lumea se va bucura. Vă felicit din toată inima, maestre. Din Râmnicul Vâlcea a venit pe jos Uiu Răducanu, poet și ziarist, și ne face mare bucurie să fie alături de noi, mai ales de prietenul său, Gheorghe Roșoga. Dragi prieteni, bine ne-am întâlnit! Vin în Craiova cu o plăcere extraordinară, pentru că este orașul care m-a primit în vara anului 1966, m-a primit cu drag, m-a învățat o meserie pe care am practicat-o peste 44 de ani. Și mai bucuros sunt astăzi că vin la nașterea unui copil. Cartea prietenului drag Gheorghe Roșoga. Pot să spun că cunosc această carte încă din fașă și știu despre ce ar fi vorba. În primul rând, aș vrea să vă asigur că respect timpul care mi s-a acordat și vă promit că o să prindeți masa de mâine dimineață. Las de la mine ca să o prindeți ultima să fie cea din seara asta. Despre carte, dacă mă uit în sală și văd niște oameni ai cărții, domnul Marinescu, domnul profesor Nedelcea, domnul Mihai Filică, președintele filialei Dolj, a Uniunii Scriitorilor și Camelia Radulian, și alții scriitori și oameni de cultură, nu pot decât să mă felicit în felul în care am catalogat eu această carte, valoarea ei. Aș putea spune că zestrea literaturii române s-a îmbogățit cu această carte și continui să cred că un doctorand care ar publica în teza lui ceva despre satul românesc, găsește în această carte suficiente lucruri, destule lucruri ca să-și definitiveze asta. Dar cel mai mult pe mine m-a impresionat că se face o propagandă absolut de necesară satului românesc, care este lăsat atât de mult, care este părăsit, efectiv. Satul care ne-a născut pe noi. Mare parte suntem provenind de la sat și îl ducem cu mândrie. Și eu, satul meu din Țepești, din sudul Vâlcii, stau în Râmnicul Vâlcea, Olănești, dar mai aproape cu satul de Craiova decât de Vâlcea. Felul cum vorbește domnul Roșoga despre sat nu face decât să te cuprindă fiori, să zic așa. Cum spuneam, cunosc din fașă cartea și întrunește toate condițiile unei cărți de excepție. Ce aș mai avea de spus? Un lucru care și dumneavoastră îl știți foarte bine. Nu că e vorba, să zic, de o prietenie de suflet, de un respect atât de frumos care l-am față de domnul Roșoga, dar o spun, să zic așa, cu litere de tipar. Dom'le, când auzeai de un cântăreț sau de un fotbalist, să zicem, 90% spunea așa, dom'le, i-a dat Dumnezeu un tremurici în glas sau i-a dat, nu știu ce, tupeu la cap și forță în picioare. Dar stau mai rău cu carnea, să zic așa. Din acest punct de vedere, în cazul domnului, prietenului nostru, domnul Gheorghe Roșoga, nu poate să fie vorba de așa ceva. Este lucru care pe mine m-a uimit de prima dată de când am răsfoit manuscrisul. Nu trecuse prin atâtea mâini. Era efectiv în fază de adunare.
anume, exprimarea, felul cum concepea frazele, cum transmitea cititorului imagini. Asta înseamnă și un talent, și o muncă. Înțeleg eu că este prima carte. Nu cred că se va opri aici. Este prea frumoasă atmosfera de azi, unde, iată, înainte de sărbători, un local cu nume din centrul Craiovei este închis altora și lăsat numai pe cei care au grija cărții. Felicitări, domnul Roșoga! Și așteptăm alte evenimente de genul acesta. Vă mulțumesc! Aduc o simplă completare la cele spuse de domnul Răducan. Nu este vorba numai de talent și muncă, ci și de educație și cultură. Să nu uităm că sunt surori. Este absolvent al liceului pedagogic, unde se făcea carte. Institutul unde se făcea pe vremuri carte serioasă. Îl invit pe domnul Vlad Ovidiu Cioacă, cel care a făcut tot ce e posibil ca această carte frumoasă să se nască. Domnul Vlad Ovidiu Cioacă. Este cel care Dumnezeu l-a scos în cale. Domnul Vlad Ovidiu Cioacă este doctorand în sociologie la Universitatea din Craiova. L-am întâlnit la Ingol Media la un interviu. I-am povestit despre această carte, aveam la început acolo, ce început să să scriu și a zis, vă ajut cu mare drag. Și m-a ajutat foarte, foarte mult. Vă mulțumesc, mulțumesc frumos. Într-adevăr, cred că există câteva întâlniri pe care le-aș numi capitale. Iată că o invitație la un podcast, după mai multe insistențe, s-a concretizat la acel moment, după care a început o foarte lungă, foarte intensă și foarte frumoasă colaborare între mine și maestrul Gheorghe Roșoga, o colaborare care s-a obiectivat în publicarea acestei lucrări. Pot să spun, așa cum foarte frumos spunea cineva, că am pornit pe urmele lui Gheorghe al nostru, al tuturor, al românilor, din cel puțin două ipostaze. Mai întâi ca tânăr, foarte apropiat de cântecul popular românesc și pot să spun cunoscător, pasionat și profund al fenomenului folcloric, încă din copilărie, iar pe de altă parte, ca redactor al acestei cărți și implicit al editurii Beladi, cea care a publicat această carte. Pentru Beladi este un moment de sărbătoare. Se împlinesc, iată, 3 decenii de la înființarea editurii, în 1994, grație eforturilor puse la acea dată de domnul profesor universitar dr. Rodovescu, cel care a pus bazele acestei edituri, editură ce a publicat în cele 3 decenii lucrări reprezentative în domeniul sociologiei, beletristicii și culturii românești în general. Editură care, în anul 2013, inaugura colecția Personalități de seamă ale culturii românești. Se publica la acea dată un prim volum, și anume Gheorghe Zamfir, Un miracol românesc. Colecția a mers mai departe, urmând ca, iată, la această dată să lansăm un nou volum despre un artist, un simbol și o valoare certă a României, a artei românești, după cum spunea maestrul Gheorghe Zamfir, pentru că despre un maestru nu poate vorbi decât un alt maestru, nu pot să vorbesc eu și am să parafrazez. Gheorghe Roșoga este dintre foarte puțini interpreți cu adevărat păstrători a cântecului popular românesc. Mai sunt câțiva, poate, Achim Nica, Sofia Ticoganca, îi numărăm pe deget, spunea maestrul. Achim, da, exact. Nu mă refer în general la cei care au păstrat până la final cântecul popular în forma lui nealterată, în forma lui autentică, în forma lui curată de la rădăcini. Iar maestrul Roșoga este cu siguranță unul dintre cei mai reprezentativi interpreți ai cântecului popular gorjenesc și, repet, ai artei românești. Pentru noi, pentru Beladi, este o foarte mare bucurie. Lucrarea în sine este, aș spune, o monografie a satului românesc, și o monografie sociologică, și o monografie psihologică,
și o lucrare beletristică este foarte greu să o încadrăm într-un anumit gen. Este o lucrare deosebit de complexă, care pot spune că permite prognoza unui debut editorial de succes, pentru că, mă gândesc cu nimic secret, lucrăm deja la a doua carte. Mulțumesc, super maestre! Dan Lupescu, jurnalist și scriitor, a dat de la el tot ce a avut mai bun și de preț, devenind bogat și fericit. Îl rog însă să țină cont de rugămintea mea, pentru că el vorbește. Vreau să-l provoci în momentul în care începe să vorbească. Da, cred că da. Stărumile, doamnelor, bun întâlnit și domnilor. Preabunul Dumnezeu l-a vorbit probabil pe Gheorghe Roșoga să-mi dea telefon pe 19 sau 20 noiembrie și să mă aminte că va avea lansarea de carte de artă. Același Dumnezeu m-a învoltit ca noaptea care urma să și m-a pus de scris. Am scris 2 zile și 2 nopți înainte de a primi cartea și mi-a ieșit un medalion de 9 pagini, cod ministerial. Primul episod a și apărut în ediția de astăzi, din această săptămână a registrului Flacăra Gălătea Păunescu. Este surpriza pe care o face Ana Maria Păunescu pentru că trebuia să înceapă un alt serial scurs, doar 3 episoade. Dar eu, după ultimă corespondență, am spus de lansarea de astăzi și azi ce includ astăzi. Gestul lui este cu atât mai de lăudat cu cât a amânat microserialul cu titlul de 3 ori Adrian Păunescu. Când m-am apucat să scriu de carte, au trecut vreo 7-8 nopți și zile și tot ce o cătind eu am ajuns la 28 de pagini. Evident că nu m-am putut să vă citesc toate aceste pagini. Le-am selectat câteva, am să vă citesc la pagina 11, după care sar la final. Ca dintr-un fuior de funii ale timpului, împletite într-un curcubeu mirific, auzi cum, din paginile atât de vii ale cărții scrise de Gheorghe Roșoga, picură stropi sonori, holograme acustice din magnificele balade ale Ciprian Porumbescu, poema română și rapsodia română de George Enescu, dans fărănesc de Constantin Dimitrescu. Dincolo de dansurile populare românești și de capodoperele lui Bela Bartok, născut în Sinicoraul Mare Banat, pionier al etnomuzicologiei la nivel mondial, Gheorghe Roșoga a meditat îndelung atât ca interpret de muzică populară, dar și în calitate de cronicar al statului la început de secol XXI asupra afirmațiilor autorizate ale acestuia, ale lui Bela Bartok, nu mai trebuie citat. În recentul apariție editorială a lui Gheorghe Roșoga ne place să regăsim ecouri de mare ființă din bijuterii simfonice ale lui Constantin Alvite, precum Corana Infinită, piesă pentru orchestră simfonică, Doină și joc în stil românesc pentru 12 viori, ori din piesele sale muzicale de cameră, Stitic românesc, Cântări străbune melancolie. De la Paul Constantinescu, compozitor de profuzii oceanice, consacrat prin valorificarea virtuților inspirate din melosul popular românesc și din muzica saltică, bizantină, prozatorul Gheorghe Roșoga pare să fi fost contaminat de sugestii motive din baladă haiducească pentru violoncel și pian, ori din poemul coral Miorița. Dar la pagina 11, să nu vă speriați că urmează lucrarea lor de o jumătate de pagină. Modelat în suculenta, miraculoasa lumea statului ordenesc, prin excelență, chintesența scrisului românesc, cu vorbe de duh, judecăți de valoare eclatante, dar tranșante, necrutătoare în fond, deși pare îngăduitoare tolerante, scriitorul Gheorghe Roșoga, și am precizat în paranteză, pentru că da, se cuvine să reliefăm, fără încăreținere, că nu este vorba de un debutant stângaș, nesigur pe mijloacele sale stilistice, ci dimpotrivă de un narator matur, pe deplin format, care poate da lecții prozasnice oricui și intră triumfal
pe marea poartă a literaturii române din jurul mileniului al III-lea, adică la un secol după avangardismele de tot felul lansate la scară planetară pe terra de cetățeni români, nu de alții de aici. Viitorul Gheorghe Roșoga poartă în torba fascinantă a personalității sale darurile și harurile ulese din basmele, poveștile și snoabele noastre, din zvârnecul stelar al ghicitorilor, civiliturilor, strigăturilor milenare și al graiului oltenesc în care esența esențelor o constituie, înainte de toate, stăpânirea măiastră a perfectului simplu, ca și stăpânirea impecabilă a vorbei, coturi și rotunde. Mai pot continua un minut? Mă duc direct la final. Cred că pagina 70. Nu, e pagina 70. Pe de altă parte, nu avem cum să nu facem o conexiune binevenită între volumul lui Gheorghe Roșoga și acela intitulat Scrieri din Mica Valahie, al altui mehedințean de fală, de mare fală, Nicolae Dan Frunterată, născut la Bălăcița la 10 octombrie 1946, trecut în eternitate în noaptea de Rusalii 2021. Frunterată se confesa parcă siderat de o asemenea șansă. Casa mea este Oltenia. Casa mea de aer și de vis are 4 stâni, Brâncuși și Arghezii Gorjeni, Marie Sorescu din Buzești Doljului, Dumitru Adu Popescu de la Bălceu Mehedin. Aici mă simt întreg și adevărat. Sfântilor ei le dedic acest poem. Doarme toamna pe umărul tău, pasăre cu plângere, singură și cântătoare. Doarme toamna pe umărul tău, mică Valahie. Parafrazându-l pe Dumitru Adu Popescu, afirmăm că în sângele povestașului autor al volumului Vorbe de Duh povestiri cu târg a învins gura mostului, Valahia mică din gura mostului, adică spiritul învățătorului Gheorghe Roșoga a învins, convertit în scriitor rafinat de povești care stau pe dunga unui mit. Ultima frază, omul, profesionistul și patriotul Gheorghe Roșoga păstrează, înnobilează cu vibrații voievodale și perpetuează viguros cât mai curată armonia cu Dumnezeu, cu Duhul statului oltenesc, icoană vie statul oltenesc, a minții, inimii și sufletul măriei sale, țăranul român dintotdeauna. Vreau să mai stați și vă mulțumesc. Dacă vreți să aflați o grămadă de lucruri interesante despre propria carte, cel mai bine ar fi să-i oferiți primul exemplar lui Dan Lupescu, el știe ce să facă și el. Materialul va apărea în serial, cred că 2 luni de zile, 2 luni jumate de flacără. Da. Materialul, nu. După Marinescu, prietenul nostru dintotdeauna, a oferit altora bucurii și glorie, dar cândva o să-i vândă la licitație amintirile. Ceea ce o să încerc să fac acum este să împărtășesc gânduri de cititor care să vă îndemne deja, s-au spus multe lucruri care sunt convins că vă vor face să citiți cartea de la un capăt la celălalt. De fapt, important va fi să începeți, pentru că pe urmă lucrurile o să furcă de la sine. Aș începe cu observații, anume că orice creator, cum s-a și sugerat, până la urmă își depășește condiția de persoană, adică și cultură, și educație, și fiindcă, așa cum a zis și marele poet mai înainte, cântăm zeiță, deci este un interpret, autor. Zeița, de fapt, ceea ce se întâmplă și cu această carte. Slavă Domnului! Aș remarca un singur lucru, s-au spus atâtea lucruri importante și valoroase, încât nu are rost să vă rețin atenția, decât încercând să sugerez 2 opinii. Primul, să remarcăm faptul
că satul acesta al lui Gheorghe Roșuga, satul acesta, este așa cum este el acum, un sat în evoluție, un moment de intersecție între o tradiție și un viitor pe care nu-l știm. Dar este inevitabil. Și Gheorghe Roșoga, în opinia mea, tocmai aici prinde în mod esențial problematica satului românesc. Dacă e așa sau nu, veți constata dumneavoastră la lectură. Asta ar fi primul lucru pe care am vrut să spun. Și al doilea și ultimul, ar fi că, deși iarăși s-a mai spus, deja avem și confirmarea că maestrul Roșoga lucrează la a doua, sau și terminat a doua carte. Asta nu știam și eram pregătit să anticipez că inevitabil se va produce acest lucru, pentru că interpretul, inclusiv cu aceste contribuții care au fost aduse prin intervențiile de acum, va deveni conștient și va prelua în demersurile sale ulterioare elemente care îl vor face să ducă construcția mai departe și să o facă mai complexă, pentru că experiențele acestea în scris se adună așa cum s-au adunat și în arta interpretativă muzicală a domniei sale. Și arta aceea, am avut această revelație citind cartea, de fapt vine tot dintr-o trăire a experienței despre care vorbeam, dar și a unei deveniri a personalității sale, dar și a lumii cu care nu a pierdut contactul. Important este că acest creator trăiește această experiență profundă, care de fapt ne cuprinde și pe noi cu mai mult sau mai puțină conștiință, a unui trecut care poartă în prezent germenele viitorului. Asta este, în opinia mea, mare lucru și ceea ce caracterizează în acest moment creația domniei sale. Felicitări, îi doresc mult succes în continuare. Cred că a avut dreptate când a spus că unii au pierdut contactul cu lumea și cred că s-a referit în primul rând la politicieni și nu la scriitori. Tudor Nedelcea a perceput culoarea aerului și a scris în cărțile sale despre sămânța gândului și roba visării. Să încep cu două observații. În primul rând, faptul că această manifestare culturală de elită a început la orele 12 fix, așa că era planificat. Iată că reușim să întâlnăm balcanismul din nou. Al doilea, că această lansare de carte și prezentarea limbajului personal în testele personale se desfășoare la complexul Minerva, o sală renovată de Ușirea. Complexul Minerva a fost în istoria orașului și nu numai o instituție de cultură. Aici Mândruția are personajul în acest talon și marile personalități. Iată că aici o altă manifestare pe care îl cheamă maestrul Gheorghe Roșoga. Nu știam că scrieți. Nu știam pe Gheorghe Roșoga ca o mare interpret de muzică populară, un interpret care știe să transmită. Pentru că sunt foarte mulți voiști
care atunci când cântă nu termin mai nimic. Cântecul, cântă cu Bătălina, care este comanda lui Spiru Halet pentru comemorarea celor 400 de ani de la data de campionare, e cântat de unul zâmbine. Este o dramă în acel timp. Gheorghe Roșoga este dintre puținii interpreți din România care într-adevăr transmit. Acum, surpriza, și nu este surpriză, faptul că Gheorghe Roșoga, iată că debutează la Nișatăteți și cu carte flori de scurtă despre satul românesc. Care ne teamă că satul românesc va evolua spre curentul refugiei politice sau miliene. Este surpriză pentru că nu știam că scrie, dar nu e o surpriză pentru că Gheorghe Roșoga este la bază învățător, distincția lui Spiru Halet, la și învățător. Institutor. Învățător. E definiția care a făcut-o Spiru Halet și, într-adevăr, toți mari învățători, care după aia au venit și alte domnii foarte avantate. Este un profesionist al cuvântului, deși e debutant. Nu am găsit o altă carte ca al stil, decât Ilie Bibliotec, carte de stil Bibliotec, chiar și el a scris o proză despre cuvântul cordat în partea aceasta. Este un limbaj oral, se pot face comparații cu mari prosatori, dar stilul lui Gheorghe Roșoga este într-adevăr unicat, personalizat și îi dorim la fel în continuare să se prezinte și în muzică și în proză, pentru că este un loc pentru Gheorghe Roșoga. Aia este. Avem bucuria să fie alături de noi și președintele filialei viitor din Craiova, din Oltenia. Semn că mai de curând această instituție s-a apropiat de creator. E un semn înspărător, mai ales că domnul Fierică este un grădinar în deșert, uneori culegând roade, alteori nu, dar e harnic și întreprinzător. Dragi prieteni, stimați invitați, sunt bucuros, onorat și copleșit de această emoție frumoasă pe care maestrul Gheorghe Roșoga mi-a oferit-o și ne oferă. Și această bucurie de a fi împreună, prieteni, cei care prețuim cuvântul scris, cuvântul rostit, cuvântul cântat. Nu voi spune foarte multe cuvinte, nu suntem slujitori ai cuvintelor, deoarece cartea vorbește de la sine. Este o carte a unui om care iubește oamenii, care a construit o relație specială cu publicul său. Eu de foarte multe ori i-am mărturisit că încep diminețile cu această răspund la urarea pe care mă adresează pe rețele de socializare, mă adresează prin ajutările poate și prin ascultări, de cele domniei sale. Am războit înainte de apariția cărții virtuală, tot ceea ce scriați dumneavoastră, mi-am dat seama că are o memorie fabuloasă și o memorie a celor întâmplări care construiesc viața cu adevărat sănătoasă, frumoasă. Întâmplări care vorbesc despre oameni, despre cei care i-a cunoscut și i-a iubit și i-a prețuit. Altfel, nu cred că o astfel de carieră se putea construi, dăruind la fiecare apariție, maestrie și cu foarte multă bunătate. Îi prețuit pe oameni buni, așa cum este maestrul Roșoga. Nu voi vorbi foarte mult despre carte, câteva lucruri le-am și așternut pentru o spate și mulțumesc pentru că mi-a făcut această bucurie. Vreau să vă împărtășesc o amintire care pe mine m-a marcat și care mi-a bucurat sufletul. A fost împreună cu oameni care iubesc România și tradițiile noastre, alături de profesorul Gheorghe Acunică, alături de maestrul Gheorghe Roșoga, de domnul Gheorghe Plică, de
și în Covasna am avut această bucurie copleșitoare de a-l asculta pe maestru Gheorghe Roșu, care mi-a dus studiul Eminescu în Covasna. Și eu am stat undeva mai în spate, pentru că îmi place ca jurnalist să observ și anumite detalii, cum l-au primit românii din Covasna. Cu ce bucurie și exclamație. Au spus, ce dar minunat, erau înainte de 1 decembrie, se apropiau sărbători, au spus, ce dar minunat a venit Gheorghe Roșu. Eu cred că este un dar minunat pe care mi-l faceți astăzi. Voi spune în concluzie, filiala Craiova Uniunii Scriitorii din România acordă o diplomă de excelență maestrului Gheorghe Roșuga pentru devotamentul arătat de-a lungul carierei său școale față de promovarea valorilor autentice ale artei și tradițiilor populare românești. Vă felicit și vă mulțumesc. Sunt onorat de această diplomă. Sunt onorat de prezența tuturor ziariștilor, scriitorilor, prietenii mei de suflet din Craiova. Eu am spus de atâtea ori că nu sunt un scriitor. Eu sunt un strămăritor neastâmpărat în trăirile satului românesc. Eu tot timpul am simțirile mele acolo, trimise pe ulița satului. Atunci când vorbiți de multe ori cu mine, ca soția mea, ce Gheorghe, tu ești aici cu mine? Zic, eu sunt acolo de nebun. Și am încercat să pun acele trăiri în cântec și melodie. Dar parcă mai lipsea ceva. Și am zis să completez cu această carte trăirile oamenilor. De aceea nici nu m-am îndepărtat prea mult de izvor, de Gura Mare. Am fost chemat datorită talentului pe care mi-a lăsat Dumnezeu la București pentru anumite funcții, pentru așa am zis, nu plec departe de Gura Mare. Pentru că eu vreau să fiu mereu proaspăt, mereu alături de cei din rândul cărora am plecat. Toate acestea s-au născut din curiozitatea mea și a sufletului. Eu nu sunt pasiv când merg în mijlocul oamenilor, în natură, și pun mereu întrebări. Am întrebat, am stat de vorbă și cu Motru. Am întrebat Motru de unde vine. Motru m-a trimis la izvor. M-am dus la izvor și am întrebat izvorul de unde vine. Și izvorul mi-a zis să întreb pământul. Am întrebat pământul și l-am întrebat și a zis să-l întreb pe Dumnezeu. Și am lăcrimat. Atunci am întrebat ochii, de unde vine lacrima? Ochii mi-au zis, întreabă sufletul. Sufletul mi-a spus, vine din bucurie, din durere, din speranță. Și l-am întrebat pe Dumnezeu totuși, de unde vin toate astea? Și ce? Toate astea vin de acolo de unde vin și mine. Și mi-am dat seama că tot ceea ce se întâmplă sunt creațiile noastre, creațiile lui Dumnezeu și El le rânduiește pe toate. Deci, să credem în Dumnezeu, să nu uităm de rădăcini, pentru că din ele au răsărit păstari, au răsărit strigani, pe care numărul cărora se sprijină în cer. Mulțumesc! Am lăsat să vorbească prietenii mei, că mi-a zis tatăl meu odată, Gheorghe, hai să mergem în diferite medii, n-a zis medii, în diferite ocazii, așa unde sunt de găsi oameni mai deștepți decât tine. Poate nu cântă mai frumos decât tine, dar mai deștepți, da. Tu să te abții. Pentru că de multe ori poți să greșești în curs vorba, în legi. Și așa am făcut. Am ascultat mai mult, așa cum am ascultat și prin aia în această carte, și după aceea le-am pus în suflet și în credere. Vă mulțumesc pentru că m-ați onorat cu prezența aceasta. Și poate sunteți de acord cu mine, cu siguranță că veți fi de acord cu mine,
că acest om minunat a săpat fântână adâncă și rodnică în sufletul însetat al nostru, că această carte, prima sa carte, reprezintă un buletin al victoriei cuvintelor. Cuvintelor care întotdeauna nasc emoții frumos, prietenie și iubire. Așa că îi mulțumim maestrului Gheorghe Zanfir și o sărbătoare trebuie să se sfârșească, Gheorghe Roșioga, iertați-mă, și o sărbătoare trebuie să se sfârșească cu veselie și muzică. Îl rugăm să interpreteze celebra sa melodie, care îi poartă în brac. Și textul, evident, este făcut de domniască. Vă mulțumesc pentru faptul că ați fost prezenți astăzi la această provocare pe care ne-a lansat maestru și a fost o sărbătoare în adevărată spectacolă. Doamne ajută și sărbători fericite. Eu vă mulțumesc, domnule profesor, că mereu ați căutat să mă aduceți lângă dumneavoastră. Eu vedeam diferența și de cultură și de tot și zic, eu știu dacă sunt plăcut și la festivalul, marele festival Mihai Eminescu, al cărui președinte dumneavoastră sunteți, Festival Internațional, am avut ocazia să fiu în mijlocul marelor personalități, unul marilor poeți ai lumii, și să cânt. Și am văzut că chiar curioși și au fost și traduse anumite texte, ceea ce am spus eu. Nu a spus faptul că în tinerețea noastră semănam mult mai mult unul cu altul și de mai multe ori pe stradă mă opreau trecătorii spunând, mi-a plăcut foarte mult cum ați cântat aseară la televizor. Vă mulțumesc. Așa că lăsăm pe adevărat și să zic ceva. Deci să spun povestea vieții mele. Povestea lui Gheorghe într-un cântec de la naștere la dispare de păurița sa. Nu e vocea învârsită. Am să cânt pe Gheorghe. Când era flăcăusată păunașul codrului, voinicelul motrului, voinicelul motrului. Cântam seara pe uliță, cântam seara pe uliță, scoteam mândrele în portiță. De umbra vorbă jurată, ca să mândre de la poartă. Le iubeam, le iubeam, le iubeam, le iubeam, dar de cântat, le cântam, dar de cântat, le cântam. Treceau babele prin sat, se duceau la tămâia, tata cu plugâncăruță, eu cu mândrele în portiță, eu cu mândrele în portiță. Gheorghe, mă, Gheorghe, Gheorghe, lasă Gheorghe mândrele, mă, Gheorghe, lasă Gheorghe mândrele, hai de mână, chitele. Toată noaptea ai stat în sat, Gheorghe. Au, mă, Gheorghe, să te văd la rărița. Gheorghe, mă, Gheorghe, să te văd la rărița. Puneam coșon bot la boi, că avea porumbul foi, și-o luam pe ăsta la vale. Ce mai chin și ce mai jale, mă lăsau ale picioare. Mă lăsau ale picioare. Gheorghe, mă, Gheorghe, unde-ți este gândul? Și-mi da cu bolovanul de pe cap. Mă, Gheorghe, unde-ți este gândul? Că-și calcă prea porumbul. Ai grijă și de bușor, Gheorghe. Mă, Gheorghe, că te calcă pe picior. Au, Gheorghe, și-ți vor mândrele de dor. Ajungeam seara acasă, luam de 2 ori din masă și făceam iară și în sat, puneam câinii pe lătrat, mândruțele pe oftat. Of, of, of,
cum trec cu vremea, of, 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 cum trec cu vremea și îmi zic mândrele nenea. Eu le zic, pupa v-aș cura, iar ele zic să rămână, iar ele zic să rămână. Gheorghe, mă, Gheorghe, unde se este gândul? Gheorghe, unde se este gândul? Mă gândesc cum trecut timpul și uite că ajunse bunicul și la anul străbunicul. Azi cântă lăutele, mă, azi cântă lăutele, după aia oarnele, măi, după aia oarnele. Gheorghe, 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 strila Gheorghe, nu mă aude, nici pământul nu-mi răspunde, îmi răspund doar frunzele, motrul și păsările, că pe ăștia le-a cântat, Gheorghe cânta, a fost băiat, pe ulița lui din sat, pe ulița lui din sat, trec babela rămâiat. Gheorghe, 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 ai lăsat urmele tale pe pătești cu floricele, glasul tău la păsărele, se îngână motru cu el. Gheorghe! Gheorghe, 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 băi, Gheorghe, Gheorghe. Bravo! Și prieten de suflet, Ion Cornoiu de la Gorj. Deci a scris în cartea mea bun profesionist, mare conveier și un om de suflet. Și mai am acolo un tânăr care mi-a luat interviu la Alexandru Pătrașcu, la Vol Media și mulțumesc. Un tânăr care merge pe urmele când e cât. Mulțumesc din suflet și vă mulțumesc din